Povestea porcului. Ci că era odată o babă și un moșneag. Moșneagul de 100 de ani și baba de 90. Și amândoi bătrâni aceștia erau albi ca iarna și posomorâți ca vremea cea rea din puțină că nu aveau copii. Și, Doamne, tare mai erau doriți să aibă măcar unul, cât era ziulica și noaptea de mare, ședeau singurei ca cucul și le țiuiau urechile de urât ce le era. Și apoi, pe lângă toate acestea, nici vreo scofală mare nu era de dânsii. Un bordei ca vai de el, niște țoale rupte, așternute pălăiți și atâta tot. Ba, de la o vreme încoace urâtul îi mânca și mai tare, că țâpene de om nu le deschidea ușa. Parcă erau bolnavi de ciumă sărmani. În una din zile, baba optă din greu și zice moșneagului: Doamne, moșnege, Doamne, de când suntem noi, încă nu ne-a zis nimeni tată și mamă. Oare nu-i păcat de Dumnezeu cât mai trăim noi pe lumea asta? Căci la casa fără de copii nu cred că mai este vreun Doamne ajută. Apoi, măi babă, ce putem noi face înaintea lui Dumnezeu? Așa este, moșnege, văd bine, dar până la urmă, la alta, știi ce m-am gândit eu astă noapte? Știu, măi babă, dacă mi-i spune, ia mâine dimineață, cum s-a mânjit de ziua, să te spoli și să apuci încotro, vede cu ochi. Și ți-a ieșit înainte, întâi și întâi, de-ar fi om, dar șarpe, dar sfârșit, orice altă zi vină o fi, pune-o în traște și o adă acasă. Acum vom crește-o și noi cum vom putea și acela să fie copilul nostru. Moșneagul, sătul și el de atâta singurătate și dorit să aibă copii, se scoală a doua zi de dimineață, își ia traista în băț și face cum i-a zis baba. Pornește el și se duce tot înainte pe niște ponoare până ce dă peste un bulhac. Numai ea că vede în bulhac o scroafă cu 12 purcei care ședeau tologiți în glod și se păleau la soare. Croafa, cum vede pe moșnea că vine asupra ei, îndată începe a grohăi, o rupe de fugă și purceii după dâns. Numai unul, că era mai ogârjit, mai răpănos și mai răpciucos, neputând ieși din glod, rămase pe loc. Moșneagul de grabă îl prinde, îl bagă în traistă, așa prinde glod și de alte podoabe cum era și pornește cu dânsul spre casă. Slavă ție, Doamne, zice moșneagul, că pot să duc și babei o mângâiere. Mai știu eu, poate ori Dumnezeu, ori dracu, i-a dat în gând ieri noapte de una ca asta. Și cum ajunge acasă, zice: ia ca măi băbușcă, ce odor ți-am adus eu, numai să străiască. Un băiet ochios, prâncenat și frumușel, de nu se mai poate. Îți seamănă ție, ruptă bucățică, acum pune de lăutoare și grijește cum știi tu că se grijesc băieții, că după cum vezi că am colbăit mititelul. Moșnege, zice baba, nu râde, că și aceasta e făptura lui Dumnezeu, ca și noi, ba poate și mai nevinovat sărmanul. Apoi sprintenă ca o copilă, face de grabă leșie, pregătește de scăldătoare, fiindcă știa bine treaba moșitului, ia purcelul, îl scaldă, îl trage frumușel cu untură din opai la toate încheieturile, îl strânge de nas și îl sumuță ca să nu-i se deoache odorul. Apoi îl piaptănă și îl îngrijește așa de bine că peste câteva zile îl scoate din boală. Și cu tărâțe, cu cojițe, purcelul începe a se înfiripa și a crește văzând cu ochii. Deci era mai mare dragul să te uiți la el. Iar baba nu știase să mai facă de bucurie că are un băiet așa de chipă și de hazliu, de gras și învălit ca un pepene. Să-i fi zis toată lumea că e urât și obraznic, ea ținea una și bună că băiet ca băietul ei nu mai este altul. Numai de un lucru era baba cu inima jignită, că nu putea să le zică tată și mamă. Într-una din zile, moșneagul voiește a merge la târg să mai cumpere câte ceva.
Moșnege, zise baba, nu uita să aduci niște roșcove pentru ăs băiat, că tare ar fi dorit mititelul. Bine, măi, babă, dar în gândul său, că a mâncat la brân ca să-l mănânce, surlă că mult mă mai înăduși cu dânsul. De-am avea pâine și sare pentru noi, dar nu să-l mai îndop și fă dânsul cu bunătăți. Când m-aș potrivi eu, babe, la toate cele, apoi aș lua câmpii. În sfârșit, moșneagul se duce la târg, târguiește el ce are de târguit și când vine acasă, baba la întreabă ca întotdeauna. Ei, moșnege, ce mai știi de pe la târg? Ce să știu, mai babă? Ea nu prea bune vești. Împăratul vrea să-și mărite fata. Și asta e veste rea, moșnege? Dar păi îngăduiește puțin, mai babă, că nu-i numai atâta, că de ce am auzit eu, mi s-a suit părul în vârful capului. Și când ți-o spune până la sfârșit, cred că ți s-a încrășinat și ție carnea pe tine. Dar de ce, măi, moșnege, vai de mine? Dar păi ia ca de ce, măi, babă, ascultă, împăratul a dat de știri prin crainicii săi în toată lumea, că oricine s-ar afla să-i facă de la casa aceluia și până la curțile împărătești un pod de aur pardosit cu pietre scumpe și fel de copaci pe de o parte și pe de alta, și în copaci să cânte tot felul de păsări care nu se mai află pe lumea asta, aluia îi dă fata, ba, ci că îi mai dă și jumătate din împărăția lui. Iar cine s-ar bizui să vie ca să o ceară de nevastă și n-a izbutit să facă podul așa cum ți-am spus, aceluia pe loc îi taie capul. Și că până acum o mulțime de feciori de crași de împărat, cine mai știe de pe unde, au venit și nici unul din ei n-a făcut nici spravă. Și împăratul, după cum s-a hotărât, pe toți i-a tăiat, fără cruțare, de le plânge lumea de milă. Apoi, măi, babă, ce zici? Bune vești sunt acestea. Ba, și împăratul cică s-a îmbolnăvit de supărare. Moșnege, boala împăratului ca sănătatea noastră. Numai despre feții de împărat ce mi-ai spus mi se rupe inima din mine, că mare jale și alean or fi, ducând mama lor după dânsii. Mai bine că e al nostru nu poate vorbi și nu-l duce capul ca pe altul. În atâtea isnoave. Bun, și acestea, măi, babă, dar bun ar fi și aceea care avea cineva un fecior care să facă podul și să iei pe fata împăratului, că știu că ar încăleca pe nevoie și pe Doamne mare slavă ar mai dobândi în lume. Când vorbeau bătrânii, purcelul ședea în culcuș, într-un cotlon sub vatră, cu râtul în sus, și uitându-se țintă în ochii lor, asculta ce spun ei și nu mai pucnea din când în când. Și cum sfătuiau bătrânii, ei între ei, despre acestea, numai ea ca se aude sub vatră. Tată și mamă, eu îl fac. Baba atunci a amețit de bucurie. Boșneagul însă, gândind că-i ucigă crucea, s-a spărie și, uimit, se uită prin bordei în toate părțile să vadă de unde a ieșit acel glas. Dar nevăzând pe nimeni, și-a mai venit în sine, însă godacul era strigat. Tată, nu te înfricoșa, că eu sunt, ci trezește pe mama și du-te la împărat, de-i spune că eu îi fac podul. Moșneagul atunci zise îngăimat, da, apoi ai să-l poți face, dragul tatei? Despre asta n-ai grijă, tată, că ești cu mine, numai du-te și vestește împăratului ce-am spus eu. Baba atunci, gândindu-și în sine, sărută băietul și zise, dragul mame, drag, nu spune viața în primejde și pe noi să ne lași, tocmai acum, trăind cu inima arsă și fără niciun sprijin. Nu te îngriji, mămucă, de fel, că trăind și nemurind, ai să vezi cine sunt eu. Atunci moșneagul, nemai având ce zice, își piaptănă barba frumos, ia toiagul bătrânetul în mână, apoi iese din casă și pornește spre împărăție. Și cum ajunge în târg, se duce cu pieptul deschis drept la palatul împăratului. Un străjer, cum vede pe moșnea că stă pe acolo, îl întreabă, da, ce vrei, moșule? Ia, am treaba la împăratul. Feciorul meu se prinde că ea face podul. Străjerul, știind porunca, nu mai lungește vorba, ci ia moșneagul și îl duce înaintea împăratului. Împăratul, văzând pe moșneag, îl întreabă, ce voiești de la mine, moșule?
Să trăiți mulți ani cu bine, luminate și prea puternici împărate. Feciorul meu, auzind că aveți fată de măritat, m-a trimis din partea lui ca să aduc la cunoștința măriei voastre că el, cică, poate să vă facă podul. Dacă poate să-l facă, facă-l moșnege și atunci fata și jumătate din împărăția mea ale lui să fie. Iar de nu, atunci poate fi auzit ce-au pățit alții mai de viță decât dânsul. Dacă te prinzi așa, apoi mergi, deci adă feciorul încoace, iar de nu, caută-ți de drum și nu umbla cu gărgăuni în cap. Moș Neagul, auzind acestea chiar din gura împăratului, se plecă până la pământ, apoi iese și pornește spre casă ca să-și aducă feciorul. Și cum ajunge acasă, spune feciorului ce a zis împăratul. Purcelul, atunci, plin de bucurie, începe a zburda prin bordei, dă un ropăt pe sub lăi, mai răstoarnă câteva oale cu râtul și zice: "Haide-mi, tătucă, să mă vadă împăratul." Baba atunci începe a se boci și a zice: "Se vede că eu nu mai am parte în lumea asta din nimica. Până acum m-am chinuit de l-am crescut și l-am scos din toată nevoia. Și acum parcă văd că am să rămân fără dânsul." Și tot bocind ea, o apucă leșin de supărare. Iar Moș Neagul, de cuvânt, pune cușmea pe cap, o îndeață pe urechi, își ia toiagul în mână, iese din casă și zice: "Hai cu tata, băiete, să aducem nora, mânite." Purcelul atunci de bucurie mai dă un ropăt pe sub lăi, apoi se ied pe moșneac și cât cole merge în urma lui, grohăind și mușruind pe jos, cum e treaba porcului. Abia ajung ei la porțile palatului împărătesc și străjerii, cum îi văd, încep a se uita unul la altul și a pufni în râs. "Dar ce e acesta, moșule?" zice unul din ei. "Dar apoi acesta mi-e feciorul care se prinde că face podul împăratului." "Doamne, moșule, Doamne, multă minte îți mai trebuie," zice un străjer bătrân. "Se vede că ți s-a urât cu zilele." Apoi dă, ce ai scris omului în frunte este pus și tot de o moarte are să moară cineva. "Dumneata, moșule, cum vedem noi, cauți pricină ziua amiaza mare, cu lumânarea ziseră străjerii." "Dar apoi asta să nu vă privească pe dumneavoastră, ia mai bine păziți-vă gura și dați de știre împăratului că am venit noi," răspunse Moș Neagul. Străjerii atunci se uită lung unul la altul și strâng și ei din nume, apoi unul din ei vestește împăratul despre venirea noilor pețitori, Moș Neagul cu purcelul său. Atunci împăratul îl cheamă înaintea sa. Moș Neagul, cum intră, se pleacă până la pământ și stă la ușă smerit. Iar purcelul calcă înainte pe covoare, gropăind și începe a moșului pe-n casă. Atunci împăratul, văzând așa mare obrăznicie pe de o parte, i-a venit a râde, iar pe de altă parte se tulbură grozav și zise: "Da bine, moșnege, când ai venit în cel rând, parcă erai în toate mintea. Dar acum, unde te visezi de umbli cu porții după tine? Cine te-a pus la cale să mă iei tocmai pe mine în bătaie de joc?" "Ferească Dumnezeu, înălțate împărate, să cugit eu om bătrân la una ca asta. Dar apoi să avem iertare, luminarea voastră, că acesta mic flăcău despre care v-am spus mai de unăzi, că m-a trimis la măria voastră, dacă vă mai aduceți aminte. Și el are să-mi facă podul, dar apoi așa nădăjduim în Dumnezeu, că chiar el măria ta. Hei, ia-ți porcul de aici și ieși afară, și dacă până mâine dimineață n-a fi podul gata, moșnege, ar să stea capul unde stau talpile. Înțeles ai? Mirostic cel de sus, măria voastră, iar dacă s-a întâmplat, să nu bănuiți puternice împărate după dorința luminării voastre. Apoi atunci să ne trimiteți copila acasă." Și zicând acestea, se pleacă după obicei, își ia purcelul, iese și pornește spre casă, urmat de câțiva oștieni, în paza cărora l-a dat împăratul până a doua zi, ca să vadă ce poate fi una ca asta. Căci multă vorbă, mult râs și mare nedumerire se mai făcuse la palat și în toate părțile despre o astfel de batjocură nemaipomenită. Și către țară, ajungă Moș Neagul cu purcelul acasă, pe babă o și apucă un tremur de spaimă și începe a se văicăra și a zice: "Vai de mine, moșnege, dar ce foc mi-ai adus la casă? Mie o sta și-mi trebuie." "Încă mai ai gură să întrebi? Acestea-s faptele tale. M-am luat după capul tău cel sec și m-am dus pe coclară să-ți aduc copii de suflet. Și acum ia ca în ce ghinion am intrat.
că n-am adus eu ostașii, ci ei m-au adus pe mine și capul meu se vede că până mâine dimineață i-a fost scris să mai stea unde stă. Purcelul însă umbla mușurin prin casă după mâncare și nici griji n-avea despre încurcătura ce făcuse. Moșnege s-au ciondănit cât s-au ciondănit și cât erau ei de îngrijorați spre ziua au adormit. Iar purcelul atunci s-a suit binișor pe laiță, a spart o fereastră de bărdăhan și suflând odată din nări, s-a făcut ca două stuluri de foc de la bordeie moșneagul, care acum nu mai era bordei, și până la palatul împăratului. Și podul cu toate cele poruncite era acum gata, iar bordeiul moșneagului se prăfăcuse într-un palat mult mai strălucitor decât al împăratului. Și deodată baba și moșneagul se trezesc îmbrăcați în profilă împărătească și toate bunătățile de pe lume erau acum la palaturile lor, iar purcelul zburda și se tolonea numai pe popoare în toate părți. Tot în acea vreme și la împărăție strașnică zvoană s-a făcut și însuși împăratul cu spednicii săi, văzând această mare minune, grozav s-au spăriet și temându-se împăratul să nu-i se întâmple ceva de rău, a făcut sfat și a găsit cu care să deie pata după feciorul moșneagului și de îndată a și trimis-o. Că și împăratul, cât era de împărat, le dăduse acum toate pe una și măcar aceea nu era bună, frica. Nunta n-a mai făcut, că cu cine era să o facă? Fata împăratului, cum a ajuns la casa mirului, i-au plăcut palaturile și socul, iar când a dat cu ochii de mire, pe loc a încremenit. Dar mai pe urmă, strigând ea din numeri, a zis în inima sa: dacă așa au vrut cu mine părinții și Dumnezeu, apoi așa să rămâi. Și s-a apucat de gospodărie. Purcelul toată ziua moșuria prin casă după obiceiul său, iar noaptea la culcare le păda pielea cea de porc și rămânea un fecior de împărat foarte frumos. Și n-a trecut mult și nevasta lui s-a deprins cu dânsul, de nu-i mai era acum așa de urât ca dintâi. La vreo săptămână, două, tânăra împărăteasă, cuprinsă de dor, s-a dus să-și mai vadă părinții, iar pe bărbat l-a lăsat acasă, căci nu-i da mâna să iasă cu dânsul. Părinții, cum au văzut-o, s-au bucurat cu bucurie mare și, întrebându-o despre gospodărie și bărbat, ea a spus tot ce știa. Atunci împăratul a început să o sfătuiască zicând: draga tati, să nu cumva să te împingă păcatul să-i faci vreun neajuns, ca să nu pățești vreo nenorocire, căci după cum văd eu, omul acesta, sau ce-a fi el, are mare putere și trebuie să fie ceva neînțeles de mintea noastră, de vreme ce au făcut lucrurile peste puterea omenească. După aceasta au ieșit amândouă împărătese în grădină ca să plimbe. Și aici mama sfătui pe fată cu totul de altfel: draga mame, ce fel de viață ai să mai duci tu dacă nu poți ieși în lume cu bărbatul tău? Eu te sfătuiesc așa: să potrivești totdeauna să fie foc zdravă în sobă și când a adormit bărbatul tău, să iei pielea cea de porc și să o dai în foc ca să ardă și atunci ai să te mântui de dânsa. Că bine zici, mama, ea ca mie nu mi-a venit în cap una ca asta. Și cum s-a întors împărăteasa cea tânără seara acasă, așa poruncit să facă un foc bun în sobă. Și când dormea bărbatul său mai bine, i-a luat pielea cea de porc, de unde o punea el, și a dat-o pe foc. Atunci pielea de pe dânsa au început a pârâi și pielea spârâi, prefăcându-se în cioric ars și apoi în scrup. S-a făcut în casă o duhoare așa de grozavă, încât bărbatul pe loc s-a trezit înspăimântat. A sărit drept în picioare și s-a uitat cu jale în sobă. Și când a văzut această mare nenorocire, a lăcrimat zicând: „Lei, femeie nepricepută, ce ai făcut? De te-a învățat cineva, rău ți-a priit, iar de ai făcut din capul tău, rău cap ai avut." Atunci ea deodată s-a văzut întinsă peste mijloc cu un cerc zdravăn de fier. Iar bărbatul său i-a zis: când voi pune eu mâna mea cea dreaptă pe mijlocul tău, atunci să plăsnească cercul acesta și numai atunci să se nască pruncul din tine, pentru că ai ascultat de sfaturile altora, de-ai nenorocit și căzăturile ieșite din bătrâni, mai nenorocit și pe mine și pe tine deodată. Dacă vei avea cândva nevoie de mine, atunci să știi că mă cheamă Păt Frumos, să mă cauți la mănăstirea de Tămâie.
Cum a sfârșit de zis acestea, deodată s-a stârnit un vânt năprasnic și venind un vârtej înfricoșat, a ridicat păginile împăratului în sus și s-a făcut nevăzut. Atunci podul cel minunat îndată s-a stricat, s-a mistuit, de nu se știe ce s-a făcut. Iar palatul în care ședeau moșnegii și cu nora, cu toate bogățiile și podoabele din el, s-a schimbat iarăși în sărăcăciosul bordei al moșneagului de mai înainte. Atunci bătrânii, văzând asta mare nenorocire și pe nora lor în așa hal, au început a o mustra cu lacrimile în ochi și a-i zice cu asprime să se ducă unde știe că ei n-au cu ce soție. Ea, văzându-se acum așa de nenorocită și oropsită, ce să facă și încotro să apuce? Să se ducă la părinți, se temea de asprimea tatăl său și de șugubața de făimarea oamenilor, să rămâie pe loc. N-avea cele trebuitoare și era lehamite de mustrările socilor. În sfârșit, s-a hotărât a se duce în toată lumea să-și caute bărbatul. Și hotărându-se astfel, a zis, Doamne ajută, și a pornit încotro a văzut cu ochii. Și a mers ea, a mers tot înainte, prin pustiuri un an de zile, până ce a ajuns într-un loc sălbatic și cu totul necunoscut. Și aici, văzând o căsuță tupilată și acoperit cu mușchi, care mărturisea despre vechimea ei, a bătut la poartă. Atunci se aude înăuntru un glas de femeie bătrână zicând, Cine e acolo? Eu sunt, un drumeț rătăcit, dar de ești om bun, apropie-te de chilioara mea, iar de ești om rău, departe de pe locurile acestea, că am o cățea cu dinții de oțel și de i-oi dat drumul te face mic de părâne. Om bun, măicuță, atunci se deschide poarta și dimineața intră înăuntru. Dar ce vânt te-a adus și acum ai putut răzbate prin aceste locuri femeie, că pasăre măiastră nu vine până aici, necum om pământean. Atunci drumeața a optat din greu și a zis, Ia, păcatele mele m-au adus, măicuță, caut mănăstirea de tămâie, nu știu în care parte a lumii se află. Se vede că tot mai ai o leacă de noroc de a-i nimerit tocmai la mine. Eu sunt Sfânta Miercuri, de-ai fi auzit de numele meu. De nume am auzit, măicuță, dar că te afli în lumea asta nici prin cap nu mi-a trecut vreodată. Vezi, tot de noroc să se plângă omul. Apoi Sfânta Miercuri a strigat odată cu glas puternic și pe loc s-au adunat toate jivinele de împărăția ei. Și întrebându-i despre mănăstirea de tămâie, au răspuns toate deodată că nici n-au auzit măcar pomenind de numele ei. Sfânta Miercuri, auzind acestea, s-a arătat cu mare părere de rău, dar neavând nicio putere, a dat drumeței un cor de prescură și un păhărul de vin ca să-i fie pentru hrană la drum. Și a mai dat încă o furcă de aur care torcea singură și a zis cu binișorul, Păstrează, că ți-ar prinde bine la nevoie. Apoi a îndreptat-o la soră sa cea mai mare, la Sfânta Vineri. Și drumeața, pornind, a mers iar un an de zile tot prin locuri sălbatice și necunoscute, până ce cu mare greu ajunse la Sfânta Vineri. Și aici i s-a întâmplat ca și la Sfânta Miercuri, numai că Sfânta Vineri i-a mai dat și ea un corn de prescură, un păhărul de vin și o vârtelniță de aur care depăna singură. Și a îndreptat-o și ea cu multă bunătate și blândețe la sora sa cea mai mare, la Sfânta Duminică. De aici, dimineață, pornind chiar în acea zi, a mers iarăși un an de zile prin niște pustietăți și mai grozave decât cele de până aici. Și fiind însărcinată pe al treilea an, cu mare greutate a putut să ajungă și până la Sfânta Duminică. Și Sfânta Duminică a primit-o cu aceeași înduială și tot așa de bine ca și surorile sale. Și făcându-se milă de această nenorocită și zdruncinată ființă, a strigat și Sfânta Duminică odată cât a putut și îndată s-au urmat toate vietățile, cele din ape, cele de pe uscat și cele zburătoare. Și atunci ea le-a întrebat cu tot din adinsul dacă știe vreuna din ele în care parte a lumii se află mănăstirea de tămâie. Și toate au răspuns ca dintr-o singură gură că nu li s-a întâmplat să audă măcar vorbindu-se vreodată despre aceasta. Atunci Sfânta Duminică a optat din adâncul inimii, s-a uitat galiș la nenorocirea drumeață și a zis, Se vede că vreun blăstăm al lui Dumnezeu sau altceva, așa trebuie să fie, că nu ai parte de ceea ce cauți, fiica mea. Aici este capătul unei lumi necunoscute încă și de mine
și oricât ai voit tu și oricare altul să mai meargă înainte de aici, este cu neputință. Și atunci ea ca un ciocârlan șchiop se vede vin cât ce putea. Și șovâl, se împățișă înaintea Sfintei Duminici. Atunci îl întrebă și pe acesta: tu, ciocârlane, nu cumva știi unde se află mănăstirea de Tămâie? Dar cum să nu știu, stăpână, că doar pe acolo m-a purtat dorul de mi-am frânt piciorul. Dacă e așa, apoi acum îndată iei pe această femeie, du-o numai decât acolo, cum îi știi tu, și băbățuiește-o cum ar fi mai bine. Atunci ciocârlanul, optând, a răspuns cu smerenie: mă supun cu toată inima la slujba măriei voastre, stăpână, deși este foarte cu nevoie de mers până acolo. Apoi Sfânta Duminică a dat și ea drumeție un corn de prescură și un păhărul de vin ca să-i fie pentru hrană până la mănăstirea de Tămâie. Și i-a mai dat o tipție mare de aur și o cloșcă tot de aur, bătută cu pietre scumpe, cu pui tot de aur, ca să-i prindă bine la nevoie. Și apoi a dat-o pe seama ciocârlanului, care îndată a și pornit ciobărcâind. Și când ciocârlanul pe jos, când drumeața pe sus, când ea pe jos, când el pe sus, și când beata drumeață nu mai putea nici pe sus, nici pe jos, atunci îndată ciocârlanul o luă pe aripile sale și o ducea. Și tot așa mergând ei încă un an de zile cu mare greutate și zdruncen, au trecut peste nenumărate țări și mări și prin codre și pustietăți așa de îngrozitoare în care foșgăiau balauri, aspide veninoase, valiscul cel cu ochii fermecători, vide cu câte 24 de capete și alte mulțimi nenumărate de gângăni și gingăni înspăimântătoare, care stăteau cu gurile căscate numai și numai să înghită. Despre a căror lăcomie, viclenie și răutate nu-i cu putință să povestească limba omenească. Și în sfârșit, după atâta mare de trudă și primejdii, cu mare ce-au zbutit să ajungă la gura unei pește. Aici călătoarei s-a suit iarăși pe aripe ciocârlanul, din care abia mai putea fâlcui și el, și-a dat drumul cu dânsa pe o altă lume, unde era raiul și nu altceva. Ea ca mănăstirea de Tămâie, zice ciocârlanul, aici se află făt frumos, pe care îl cauți tu de atâta mare de vreme. Nu cumva ți-ai cunoscut ceva pe aici? Atunci ea, deși îi fugeau ochii de atâta străluciri, se uită mai cu băgare de seamă și îndată cunoaște podul cel minunat din acea lume și palatul în care trăise ea cu făt frumos așa de puțin. Și îndată se umplură ochii din lacrimi de bucurie. Mai stai și nu te bucura așa de grabă, că încă ești nemernică pe aceste locuri și tot n-ai scăpat de primejde, zise ciocârlanul. Îi arăta apoi o fântână unde trebuia să se ducă 3 zile de-a rândul. Îi spune cu cine are să se întâlnească și cu ce să vorbească. O păvățuiește ce să facă, rând pe rând, cu furca, cu vârtelnița, cu tipția și cu cloșca cu puii de aur, dăruite ei de cele 3 surori, Sfânta Miercuri, Sfânta Bine și Sfânta Duminică. Apoi, luându-și ziua bună de la călătoarea încredințată lui, iute se întoarce înapoi, zburând neîncetat de frică să nu-i mai rupă cineva și celălalt picior. Iar nemernica drumeață, lăcrimând, îl petrecea cu ochii în zbor, mergând spre fântână ce arătase el. Și cum ajunge la fântână, scoate mai întâi furca din de o avea strânsă și apoi se pune jos să se odihnească. Nu trece mult și fiind o slujnică să iei apă, cum vede o femeie necunoscută și furca cea minunat torcând singură fire de aur, de mii de ori mai subțiri decât părul din cap, fuga la stăpânsa și dă de veste. Stăpâna acestei slunce era vespea care înălbise pe dracul, îngrijitoarea de la palatul făt frumos, o vrăjitoare strașnică care încheza apa și care știa toate drăcăriile de pe lume. Dar numai un lucru nu știa părca, gândul omului. Talpa iadului, cum aude despre această minunăție, trimite slujnica de grabă să-i cheme femeia cea străină la palat și cum vine o întreabă. Am auzit că ai o furcă de aur care toarce singură. Nu ți de vânzare și cât mi-ai cere pe dânsă femeie că ia să mă lași să stau într-o noapte în odaia unde doarme împăratul. De ce nu? Dă furca încoace și rămâi aici până la noapte. Când s-a înturnat împăratul de la vânătoare,
Atunci drumeața dă furca și rămâne. Știrba, baba, cloanța, știm că împăratul era obiceiul abia în toată țara o cupă de lapte dulce, i-a pregătit acum una ca să doarmă dus până a doua zi dimineața. Cum a venit împăratul de la vânătoare, s-a pus în așternut, hârcă i-a și trimis lapte. Și cum l-a băut, împăratul pe loc a adormit ca mort. Atunci talpa iatului a chemat pe necunoscuta drumeat în odaia împăratului, după cum avusese tocmai și a lăsat-o acolo zicând încetișor: șezi aici până despre ziua, am să vin atunci tot eu să te iau. Hârca nu doar că șoptea și umbla cătină ca să nu audă împăratul, ci avea grijă să nu audă din odaia de alături un credincios al împăratului, care în toate zilele umbla cu dânsul la vânat. Și cum s-a îndepărtat băboiul de acolo, nenorocita drumeața a genunchiat lângă patul soțului ei și a început a plânge cu amar și a zice: Fă frumos, întinde mâna ta cea dreaptă spre mijlocul meu, ca să plesnească cercul ăsta porițit și să se nască pruncul tău. Și sărmana se chinuit așa până dinspre ziua, dar în zăda, căci împăratul parcă era dus pe cea lume. Despre ziua, tălpoiul a venit postomărâtă, a scos pe necunoscută de acolo și a zis cu ciudă să iasă din ogradă și să meargă unde știe. Și nenorocita, ieșind cu nepus masă și necăjită ca vai de ea, s-a dus iarăși la fântână și a scos acum vârtelnița. Și vin iarăși slujnica la apă și văzând această mare minune, fugă la stăpână sa și îi spune că femeia cea de ieri are acum o vârtelniță de aur, care dea până singură și care e mult mai minunată decât furca ce i-a dat. Atunci pohoasa de babă o cheamă iarăși la dânsa prin slujnică, pune mâna și pe vârtelniță, tot cu aceeași vicleșug, și a doua zi, de dimineață, o scoate iarăși din odaia împăratului și din ogradă. Însă, în această noapte, credincios împăratul, simțind ce s-a petrecut și făcându-se milă de nenorocita străină, și-a pus în gând să descopere vicleșugul babă. Și cum s-a sculat, împăratul, și s-a pornit la vânătoare, credinciosul i-a spus cu deamănuntul ce se petrecuse în odaia lui în cele 2 nopți din urmă. Și împăratul, cum a auzit aceste, pe loc a tresărit, de parcă i-a dat inima din trânsul. Apoi a plecat ochii în jos și a început a lăcrima. Pe când din ochii lui făt frumos se scurgeau și roaie de lacrimi, la smântâna știută, urgisița și zdruncinata lui soție, scoase acum pe tipsie și cloșca cu puii de aur, cea de pe urma ei nădejde. Și cum sta ea în preajma fântânei, numai ce iacă pe slujnica știută iarăși o aduce Dumnezeu la fântână. Și când mai vede și pe această mare minunăție, nici nu mai așteaptă să iei apă, ci fuga la stăpână și spune: Doamne, stăpână, Doamne, ce-am văzut eu, femeia aceea are acum o tipsie de aur și o cloșcă de aur, cu pui tot de aur, așa de frumos, despug ochii de dânsi. Babornița, cum aude aceasta, pe loc trimite să o cheme, zicând în gândul său: După ce umblă ea, nu se mănâncă. Și cum vine străina, Poanghena pune mâna și pe tabla cea de aur, și pe cloșca de aur cu puii de aur, tot cu aceleași vicleșuri. Dar împăratul, când a venit în astă seară de la vânat, când i s-a adus laptele, a zis în gândul său: Acest lapte nu se mai bea. Și cum a zis, l-a aruncat pe furiș undeva. Și pe loc s-a făcut că doarme dus. După ce hârca s-a încredințat că împăratul doarme, bizuindu-se ea și acum în puterea băuturii sale, a adus-o iarăși pe străină în odaia lui, tot cu aceeași rânduială ca și în nopțile trecute. Și lăsând-o acolo s-a depărtat. Atunci buciumata drumeață, căzând iarăși în genunchi lângă patul soțului ei, se neca în lacrimi spunând aceleași cuvinte: Fă frumos, fie-ți milă de 2 suflete nevinovate, cum se chinuiesc de 4 ani, cu o sânda cea mai cumplite, și întinde mâna ta cea dreaptă peste mijlocul meu să plesnească cercul și să nască pruncul tău, că nu mai pot duce această nesuferită sarcină. Și când a sfârșit de zis aceste, Făt frumos a întins mâna ca prin somn și când s-a atins de mijlocul ei, dan, a plesnit cercul. Și îndată a născut pruncul, fără a simți cât își de puțin durerile pace. După aceasta, împărăteasa povestește soțului său cât a pătimit ea de când s-a făcut el nevăzut.
Atunci împăratul, chiar în puterea nopții, se scoală, ridică toată curtea în picioare și poruncește să-i aducă pe hârca de babă înaintea sa, dinpreună cu toate odoarele luate cu vicleșug de la împărăteasa lui. Apoi mai poruncește să-i aducă o iapă sireapă și un sac plin cu nuci, și să lege și sacul cu nucile și pe hârcă de coada ieții, și să dea drum. Și așa s-a făcut. Și când a început iapa a fugi, unde pica nuca, pica și din talpa iadului bucățica. Și când a picat sacul, i-a picat și hârcii capul. Hârca aceasta de babă era scroapa cu purcei din burhacul peste care v-am spus că dăduse Moș Neagul, crescătorul lui Făt Frumos. Ea, prin drăcirile ei, prefăcuse atunci pe stăpânul sub Făt Frumos în purcelul cel ogârjit, răpcigoș și răpănos, cu chip să-l poată face mai pe urmă ca să iei vreo fată de-a ei, din cele 11 ce avea și care fugiseră după dânsa din burhac. Iaca, dar pentru ce Făt Frumos a pedepsit așa de grozav? Iară, pe credincios, cu mare darul l-au dăruit împăratul și împărăteasa, pregândând și l-au ținut până la sfârșitul vieții lui. Acum, aduceți-vă aminte, oameni buni, că Făt Frumos nu făcuse nuntă când s-a însurat, dar acum a făcut și nuntă și cu mătrie totodată, cum nu s-a mai pomenit. Nici cred că s-a mai pomenit una ca aceasta undeva. Și numai cât a gândit Făt Frumos, și îndată au și fost de față și părinții împărătesei lui și crescătorii săi, baba și Moș Neagul, îmbrăcați iarăși în profilă împărătească, pe care i-au pus în capul mesei. Și s-au adunat lume de lume la această mare și bogată nuntă și a ținut veselie 3 zile și 3 nopți și mai ține și astăzi, dacă nu cumva s-a sfârșit.